Salutare, prieteni! Avem așa o monstră, un Sky Blue și are ceva deosebit în brațe. Și acum ne ducem cu el la întuneric. Așa să vedeți. Uitați-vă, prieteni. Cum vă pare așa un covoraș de piatră? Închipuiți-vă că asta e o grada voastră sau scările care noaptea e ca așa frumos luminează. Hop! Așa un covoraș de piatră. Bum! Așa ceva găsiți numai la Prime Epoxy.